Salutare și bine v-am regăsit la un nou videoclip. Eu sunt Gabriel și astăzi vă voi spune 10 curiozități despre rațe. Numărul 1. Bobocii de rață sunt precoce imediat ce ies din nou, adică sunt plini de puf în primele secunde de viață. Numărul 2. În lume sunt aproximativ 160 de rațe, cum ar fi rața mută, rața Pekin, rața indiană, etc. Numărul 3. Unele rațe pot cădea cloști, cum ar fi rața mută, și pot scoate chiar 20 de pui la o singură serie. 4. La majoritatea rațelor îți poți da seama dacă sunt masculi sau femele uitându-te la coada lor. Dacă au vârful cozii ca un cârlig, sunt masculi. Dacă au coada dreaptă, sunt femele și femelele sunt mai mici decât masculii. Numărul 5. Pentru că rațele sunt iubitoare de apă, au nevoie de un loc cu apă pentru a se putea bălăci. Numărul 6. Unele rațe sunt bune pentru ouă, cum ar fi indiană, Pekin, Cayuga, lejească, etc. Unele rațe sunt bune pentru carne, cum ar fi Rouen, leșească, Pekin, etc. Numărul 7. Bobocii de rață se atașează de prima ființă pe care o vede. Numărul 8. Bobocii de rață sunt mult mai rezistenți față de puii de găină. În cele mai multe cazuri, rațele cad cloști în locuri ascunse. Numărul 10. La rațe și în special la păsări este foarte bine să le dai iarbă pentru că le stimulează să facă și mai multe ouă. Acestea au fost și cele 10 curiozități despre rațe. Dacă ați învățat ceva nou sau dacă v-a plăcut, apăsați pe like. Dacă aveți întrebări, scrieți în comentarii și da, nu uitați să apăsați pe butonul de like, pe butonul de subscribe și întrebările lăsați-le în comentarii. Eu am fost Gabriel și pa, pa!